Salutare tuturor! Bun venit, dragi prieteni, la locul în care discutăm despre dilemele noastre. Spun ale noastre pentru că, indiferent de vârstă, avem asemenea nelămuriri, avem întrebări, avem dileme pe care le dorim rezolvate și procesul acesta de a găsi răspunsuri necesită dialog, discuție, analiză, rugăciune și, de ce nu, acel moment de inspirație prin care Dumnezeu să ne dea o direcție în care să găsim acest răspuns. În seara aceasta discutăm despre una dintre dilemele cele mai mari ale tinerilor, pentru că este legată de cealaltă parte a vieții pe care urmează să o parcurgem. După adolescență, după prima tinerețe, la vârsta la care căutăm un partener pentru restul vieții, atunci apar cele mai mari dileme legate de această alegere. Cu cine să mă căsătoresc? Care sunt acele criterii care mă vor ajuta să găsesc partenerul ideal? Cum pot să fac diferența între sentiment și principiu atunci când fac această alegere? Cu toții trăim în familii care se preocupă de educarea noastră, de creșterea noastră, de a construi acele valori de care avem nevoie, în așa fel încât să putem să luăm decizii mature, să facem alegeri conștiente și înțelepte. Însă viața noastră se împarte în mai multe etape. Cea mai mare parte a vieții o trăim alături de cei dragi, de cei pe care i-am ales să fie alături de noi în acest drum. Așa că este foarte important să găsim răbdarea, interesul, înțelepciunea pentru această perioadă scurtă în care trebuie să facem o alegere pentru restul vieții. Este dilema de astăzi. Cu cine să mă căsătoresc? Nu este dilema mea, pentru că eu am rezolvat-o. Remus, invitatul nostru, este cel care de asemenea a rezolvat această dilemă. Este dilema lui Elisei, a Samirei, a Ericăi și a celorlalți care la această vârstă caută răspuns la întrebarea pe care am enunțat-o adineauri. Dragilor, bun venit! Salut, Remus! Bună, Erica! Bună, Samira! Bună, Elisei! Mă bucur că sunteți cu noi. Haideți să încercăm să găsim măcar direcția în care să căutăm răspunsul. Pentru că cu siguranță că nu vom da nume în seara asta. Uite, căsătorește-te cu cutare, da? Sau cu altcineva. Ceea ce vom face însă va fi să creionăm probabil un portret sau să aducem acele valori în atenție care merită să fie discutate atunci când vorbim despre persoana cu care ne vom petrece viața mai departe. Una dintre dilemele care m-a preocupat și îl preocupă pe orice tânăr în această perioadă sau în această, nu știu, analiză, da? Ar fi: care sunt acele valori la care nu pot renunța? Sau care sunt acele principii? Sau ce țin neapărat să fie la partenerul meu? Pentru că nu vreau să renunț la credincioșia lui, nu vreau să renunț la dragostea lui, vreau să fie un om iubitor, un om atent, vreau să fie o persoană amabilă, dar în același timp vreau să fie și o persoană credincioasă. Cât de importantă este credința în viața celui cu care mă voi căsători? Cât de important este acest profil, să spunem, spiritual? Merită să trecem peste el? Putem să facem această concesie de dragul, nu știu, bunei înțelegeri care există între noi? Sau este mai bine să așteptăm până când găsim pe cineva care împărtășește aceleași valori spirituale, care are același crez, da? Care cumva se află în aceeași familie a credinței, a mărturisirii de credință. Acestea sunt câteva întrebări pe care aș vrea să le aduc în fața voastră, ale tuturor, atât celor cu care discutăm astăzi în dialogul pe care îl avem, cât și în fața celor care ne scriu în comentarii. Așteptăm părerile voastre legate de această dilemă. Remus, mulțumim frumos pentru că ești alături de noi și tuturor celorlalți. Vreau să vă întreb cum sau de unde putem începe în rezolvarea acestei dileme. Cine ar vrea să facă primul pas?
Aș vrea să spun eu ceva. Te rog, Erica. Legat de ceea ce ați spus mai devreme cu împărtășirea acelorași principii. Este un lucru chiar atât de important ca să fie principiile la fel? Să fie aceeași religie, să fie același stil de viață? Întrebarea Erica este următoarea, dilema de fapt Ericăi. Este atât de important sau cât de important este ca principiile să fie din același set de valori, să aibă, să fie cumva în aceeași notă, da? Cât este de important lucrul ăsta? Dacă găsesc pe cineva care nu-mi împărtășește religia, da? Sau care este de altă religie, hai să spunem așa, în cazul nostru nu este adventist, da? Putem merge mai departe în relația respectivă? Care sunt riscurile, care ar fi, să spunem, acele neajunsuri care ar putea să apară ulterior, da? Dacă am înțeles bine din ce spui tu, Erica. Da, dacă am pe ideea asta, vreau să mergem. Încearcă cineva dintre voi un răspuns sau mergem la Remus direct? Nu, la ei, la ei. Eu mi-aduc aminte când eram în liceu, deja discutam despre lucruri de astea, aveam și noi filozofiile noastre de liceeni și una era că acele contraste sunt generatoare de atracție, deci contrastele se atrag, spuneam noi, dar pe parcursul vieții mi-am dat seama că nu e așa, așa că vreau să-i aud și pe ei, să văd cum gândesc. Da, chiar ar fi interesant să facem treaba asta. Acum, nu știu ce, chiar nu știu care este opinia voastră, vă rog să ne spuneți. Uite, Elisei, pe tine. Bună seara, vă salut și eu cu pacea Domnului. Ca să spun și eu părerea mea, și eu la început cam asta vedeam și asta înțelegeam, urmărind anumite filme, ascultând pe anumiți prieteni, poți avea ideea aceasta, că dacă îți place de o persoană care este complet opusă față de tine, adică are alte plăceri, alte hobby-uri, poți să fii atras, că na, opusele se atrag. Dar trecând prin viață, cunoscând diferite persoane, am ajuns să văd că atâta timp cât nu am un punct comun cu persoana de lângă mine, fie ea, fie o prietenă, o fată, sau fiind un băiat, un amic, încep să nu găsesc, să nu mă simt bine în prezența lui. Adică nu mă pot deschide așa cum sunt eu. Nu am niciun punct de legătură, nu este nimic, nu este nicio conexiune între mine și el. De aceea eu merg pe ceea ce spune și fratele Remus. Opusele nu putem să spunem că se atrag, ci dimpotrivă mai mult se resping. Samira, ce zici? Samira, ne auzi? Ce părere ai despre problema asta? Se poate trece peste diferențe? Merită? Există riscuri? Bineînțeles, nu putem ști cu siguranță decât după ce trăim o asemenea experiență, cum este de fapt. Dar ne interesează părerea voastră sau cum se vede chestiunea asta din perspectiva voastră, în primul rând. Ceva se întâmplă cu microfonul tău. Dar se rezolvă și asta, nu? E ok? Așa, ia zi. Bună seara! Salut! Cred că toți tinerii trec la un moment dat prin această problemă și la început nu cred că ne dăm seama când celălalt de lângă noi nu e de aceeași religie. Nu conștientizăm care sunt urmările, cauzele și... Doar trecând printr-o experiență din asta, ne lovim și poate ne pare rău la un moment dat. Deci, cumva este doar așa un fel de bănuială că ar putea să nu meargă lucrurile, dar abia după ce experimentezi îți dai seama ce se întâmplă. Așa că, Remus, ne-ar prinde bine sfatul tău, pentru că e cel al unui om avizat, care poate să vorbească din perspectiva unui familist. Pornesc de la construcția pe care Erica a așezat-o și anume
vis-a-vis de zonele astea de asemănare și rolul lor în netezirea căii vieții de familie. Deci viața are multe aspecte. E ca o pizza pe care o tai așa în multe felii. Și sunt multe felii ale realității. Cu cât ele sunt mai omogene, mai armonioase, din punct de vedere al educației, al vârstei, al religiei, e foarte important factorul religie, din punct de vedere cultural al rasei umane, cu atât șansa omogenizării în viață este mult mai mare. E adevărat că într-o căsătorie nu le putem acoperi pe toate, dar cu cât suntem mai atenți la ca să armonizăm mai multe din ele, cu atât putem avea o relație mai trainică. Statistic, persoanele care nu aparțin niciunui grup religios au căsnicii cu un grad mai mare de risc. Asta e important de ținut minte. Deci eu nu vorbesc acum de o căsătorie dintre un credincios și un necredincios, ci dintre doi oameni care nu au religia ca punct de interes. Cele mai mari divorțuri sunt în lumea lor. După aceea, când vorbim despre diferențe generatoare de conflicte în familia care deja s-a creat, generate de factori de vârstă, de educație, de rasă, de religie, trebuie să știți că factorul care generează cele mai multe situații de conflict într-o căsnicie este cel religios. Așa că este important și părerea mea este că relația de căsnicie ar trebui să se bazeze pe unitate emoțională, fizică și spirituală, ca un pilon important. Teoretic, din ce spui tu, Remus, pot să fie căsătorii în același cadru religios, da? Împărtășind aceleași valori religioase, dar dacă nu sunt și celelalte lucruri armonizate, cum ai spus tu, vârstă, educație, poziție socială, să zicem, da? Ar putea fi șanse ca să nu se înțeleagă oamenii, chiar dacă împărtășesc aceeași religie. E adevărat? Există riscul ăsta? Religia este una din bujiile mașinii, da? Poți să o ai pe aia la locul ei așezată, dar dacă alta este spasă, e ca o mașină care merge în trei bujii. Gâfâie și după aceea se oprește. Deci trebuie să fim atenți la toți factorii aceștia de echilibru. Da, pentru că putem duce discuția și într-o zonă în care să exagerăm rolul credinței și a religiei în alegerea partenerului, dar de fapt să neglijăm cealaltă parte despre care spuneai tu. Dar asta mă face să merg mai departe puțin cu o altă întrebare. Nu se detașează cu nimic factorul credință, factorul religie dintre toate celelalte? Ai spus că de cele mai multe ori acesta este cel care generează, să spunem, diferențe în cadrul familiei. Și atunci pe ce poziție să-l punem? Este prioritar atunci când discutăm despre împărtășirea anumitor valori? Adică dacă bujiile pe care o punem prima, asta e toată... Asta este prima bujie la mașină, după părerea mea. Ceilalți factori sunt oarecum, zic, negociabili, sunt ajustabili, oarecum se poate trece uneori cu vederea anumite detalii. Mă refer la cei educativi. Până la urmă, unul are facultate și unul nu. Facultatea te specializează într-un anumit domeniu, dar sunt și oameni înțelepți cu patru clase. Eu am văzut destui de felul ăsta. Dar în momentul în care relația religioasă, care este asociată cu relația cu veșnicia omului, este atât de diferită, care va avea impact asupra întregii vieți și eventual asupra viitoarei familii care se dezvoltă, apărând copiii, lucrurile acestea devin foarte importante și prioritare. Nu le dăm importanța necesară în momentul în care ne căsătorim, pentru că nu vedem până acolo, nu vedem pe termen lung. Și de asta apar problemele. Problemele nu sunt în ziua nunții și imediat după nuntă,
ci problemele sunt în viitor și acum n-avem puterea, n-avem cum, n-avem lentila pe ochelar suficient ca să vedem problemele acestea din perspectivă. Doream și eu să vă întreb ceva. Erica e mulțumită. Spune-te, de răspuns sau are ceva de adăugat și apoi Elisei, asta îmi place. Legat de importanța religiei, voiam să spun că se spune că totuși se hotărăsc doi tineri de religii diferite să facă pasul următor spre căsătorie. Și știu că în Biserica Adventistă nu se oficializează căsătoriile mixte. Este totuși binecuvântarea, ceremonia religioasă în sine, cheia spre fericire și spre o căsnicie de durată? Mulțumesc, Erica. Deci, dacă doi oameni, da, care nu împărtășesc aceeași religie, da, se hotără să se căsătorească, care este rolul binecuvântării sau a cununiei religioase? Este garanția fericirii în căminul respectiv dacă ea nu se oficiază din cauza diferențelor dintre cei doi? Pot ei să facă ceva în sensul ăsta, să fie totuși fericit, să fie binecuvântați de Dumnezeu? Asta ar fi o întrebare. Elisei, te rog, dacă revenim la întrebarea Ericei, dacă aveai ceva de adăugat. Da, cred că am fost în același gând cu Erica, eram și eu curios. Acea binecuvântare înseamnă așa de mult, este așa de importantă în viața unui cuplu căsătorit? Sau e doar ceva așa, un moment frumos în care să faci un moment important din viață cu câteva fotografii și cam asta e tot. Bun, hai să punem lucrurile într-o altă formă. Doi oameni care sunt în același gând, îl iubesc pe Dumnezeu la fel de mult, au aceeași religie, sunt botezați amândoi în aceeași biserică, în cazul nostru în Biserica Adventistă, se căsătoresc. Nu au, să zicem că nu vor ei să facă cununia religioasă, să primească binecuvântarea. Nu vor fi fericiți doar pentru că n-au primit acea binecuvântare, deși au aceeași religie. Asta e o nuanță a întrebării Ericăi. Dar ea spune așa, dacă lipsește ceremonia aceea, nu mai pot fi fericiți oamenii? Intervin eu? Da, Remus, te ascultăm. Binecuvântarea este un act creativ din partea lui Dumnezeu. Adică îi cer lui Dumnezeu, prin binecuvântare, să lucreze în viața ta. Și este actul creativ prin care Dumnezeu te ajută să ajungi la destinație. În săptămâna creației, ca să facă un paralelism, Dumnezeu a creat viață, animale, ființe omenești și le-a și binecuvântat. Actul creației înseamnă actul funcționării, deci prin creație omul putea funcționa, putea respira, putea să se alimenteze, putea să aibă relațiile sociale. Prin binecuvântare, el deja primea puterea să ajungă la destinație. O căsătorie este suficient să funcționeze doar prin declararea ofițerului stării civile. Prin binecuvântare primește puterea să ajungă la destinație. Și nu uitați că noi nu suntem creați doar să funcționăm pentru viața asta, să trăim social împreună, să conviețuim în același apartament. Asta o putem prin certificatul de la starea civilă. Dar noi avem altă destinație. Noi trebuie să ajungem într-un alt loc. Și Dumnezeu ne spune, prin binecuvântarea mea poți să ajungi acolo. Asta e o scurtă idee. Aș vrea să mai, dacă mai întrebați în direcția asta, aș vrea să completez cu alte declarații, dar vreau să văd ce vă interesează anume ca să vă pot fi de folos. Bun, atunci, uite. Biblic? Avem vreun exemplu biblic de binecuvântare și care ar fi acesta? Un exemplu biblic. O binecuvântare de căsătorie dată în Biblie. Vedeți, modelul biblic de căsătorie nu este modelul practicat în Biserica Adventistă. În Biblie, binecuvântarea o dădea tatăl.
era foarte importantă, era unica binecuvântare care se dădea asupra copilului. Astăzi binecuvântarea o cerem în cadrul unei ceremonii religioase pe care pastorul o conduce. Din perspectiva asta, nu avem modele biblice pe care să le urmăm în procesiunea aceasta în care conducem doi tineri la altar și așezăm înaintea lui Dumnezeu. Noi ne inspirăm din alte modele de binecuvântare, modele ale patriarhilor, modele care au dăinuit, chiar s-au găsit și de către arheologi inscripții cu binecuvântări preoțești foarte, foarte relevante, pe care pastorii le folosesc atunci când cer binecuvântarea. Nu uitați că noi o cerem și nu o dăm. Cel care binecuvântează este Dumnezeu. Noi o cerem în funcție de ceea ce simțim că trebuie să prezentăm înaintea lui Dumnezeu și să intervenim ca El să asigure prin prezența sa binecuvântată. Și mai sunt curios de un lucru, dacă se poate. Mai există în Biblie un verset, cred că este bine cunoscut, în 1 Corinteni 6:14. Nu vă înjugați la un jug nepotrivit cu cei necredincioși. Cum ar trebui să înțelegem acest verset în dreptul unei căsătorii? Hai să vedem cum îl înțeleg fetele. Dacă aveți... Dacă tot mergem în direcția asta, cred că să nu te înjuci cu cei necredincioși, adică se refer la cei care nu sunt de religie cu tine. Și să zicem că partenerul care nu este de aceeași religie se hotărăște să ia botezul doar pentru tine. Și știm că sunt consecințe destul de mari după căsătorie, dacă persoana respectivă face acest... Care ar fi păi, clar, apar foarte multe neînțelegeri. Nu știu, nu sunt aceleași principii. Face asta doar ca să căsătorească cu tine religios. Ce ar trebui să facem în cazul ăsta? Da, uite, două dileme interesante. Dar ca să înțeleg mai bine, oamenii sunt în aceeași biserică, se botează, unul dintre ei se botează cumva pentru ca să se căsătorească cu celălalt și pot să apară probleme chiar și în cazul ăsta în care ambii sunt botezați, ambii sunt în aceeași biserică. Care o persoană vine și ia botezul în cadrul bisericii noastre, sper ca să se poată cu un religios mai târziu, cred că este o problemă foarte mare. Pentru că pe parcursul relației pot să apară reproșuri, cum că am făcut asta pentru tine, nu poți să faci orice altceva pentru mine, și automat un sentiment de inferioritate în cadrul relației pentru cel care era deja în biserică și trebuie să vadă botezul celuilalt ca un gest suprem de dragoste, de apreciere și de toate. Cumva te-ai simțit dator toată viața pentru că el a făcut gestul ăsta pentru tine. Dar de fapt el nu l-a făcut pentru tine, el ar fi trebuit să-l facă pentru el și pentru Dumnezeu. Exact. Dar o înțelegere greșită și eronată a acestei congruențe, să spunem, da, în jurul principiilor spirituale, religioase, din partea celui care face treaba asta doar din interes, o înțelegere greșită de felul ăsta, într-adevăr, naște probleme. Dar hai să le luăm pe rând. În primul rând, chestiunea cu jugul și apoi treaba asta cu, să zicem, convertirea din interes, da? Convertirea misionară sau căsătoria misionară. Explicăm imediat de unde vine treaba asta. Hai să explicăm acum. Căsătoria misionară e practic o sintagmă pe care am dat-o acelor cazuri în care cineva din biserică hotărăște până la urmă să facă pasul acesta de a se căsători cu cel pe care l-a ales, deși nu este în aceeași biserică, în speranța că în viitor va putea să-l convingă despre adevărul Scripturii, despre importanța legământului botezului și că în final va fi și el mântuit odată cu trecerea timpului. Este treaba asta un mit sau e o realitate? Hai să luăm pe rând. Avem trei chestiuni. Prima dintre ele, treaba cu jugul. Ce reprezintă jugul și care este acel jug nepotrivit? Dacă cineva dintre voi
încearcă o definiție a jugului, ar putea fi căsătoria aici? E specific jugul, se referă la căsătorie în situația asta sau la conviețuire, să spunem? Și dacă e potrivit în cadrul aceleiași religii, e o certitudine, e o garanție că e un jug potrivit dacă cei doi sunt de aceeași religie și dacă sunt, nu știu, botezați de, din tinerețe sau de mai de mult, nu cu ocazia anunții, cu săptămâna dinainte anunții. E o garanție asta? Că vor fi fericiți? Cred că așteptăm cu toții răspunsul. Da, Erica. Te rog, Erica. Încă nu știu dacă este o garanție neapărat faptul că împărtășește aceeași religie cu cineva, însă cu siguranță este un mare plus și mm-hmm. face diferența foarte mult. Mm-hmm. Și referitor la jug, cred că și un simplu gând de relație puțin mai serioasă cu cineva din afara religiei se poate încadra la un jug nepotrivit. Poți să repezi puțin, deci chiar și o relație mai serioasă cu cine, adică nu o căsătorie, tu spui că nu doar căsătoria, ci și o relație de lungă durată, da? Sau ar putea să fie încadrat aici la un joc nepotrivit? Da. Ce zici, Remus? Vedeți, bunicii noștri nu trebuiau să citească nici tratate de psihologie, nici de sociologie, nici să facă facultate ca să nu pună la căruță un cal cu un măgar. Deși există un verset în Deuteronom care spune niciodată să nu pui în același jug un bou cu un măgar, spune acolo, cred că da. Vedeți, din practică ei știau că nu funcționează. Unul sare, unul se oprește, se îmbârcă în cerc, nu merge. Dacă așa am văzut pe stradă de când eram mici, la căruță, doi boi, doi cai, doi catâri în general, trebuie să înțelegem că există o mai bună funcționare atunci când cei care se înjugă se aseamănă. Recomandarea biblică este jugul să fie cât mai potrivit. Deci când te așezi cu un necredincios, deja apare factorul acesta de risc. Eu nu spun că obligatoriu și că întotdeauna vei eșua. De foarte multe ori este posibil ca tu să fii binecuvântat de Dumnezeu și să fii cel care îți câștigă partenerul la Hristos. Sunt convins că se poate întâmpla. Avem exemple biblice și nu de mică importanță. Eu mă refer acum la Moise, mă refer la Iosif, oameni care nu au avut soții din poporul Israel. Și cu toate astea au întemeiat familii, familii bine consolidate. Însă nici n-aș privi excepțiile acestea ca argumente că așa trebuie făcut. Eu consider că legământul e foarte important. Vorbeam înainte de privarea de binecuvântare. Când vii la Dumnezeu și ești un om care își întemeiază principiile pe temerea de Dumnezeu, deci legământul devine un factor cheie. Faptul că cei doi împreună sunt conștienți de responsabilitatea în fața lui Dumnezeu pentru viața lor, aceasta oferă întărie relației de căsnicie. Când Dumnezeu este resursă comună de călăuzire, deci de ghidare în viață, de putere, de inspirație și de iertare, pentru că vom greși în cadrul relației. Dacă știm amândoi de unde se obține iertarea aceasta și cum se acordă și cum trebuie să ne acordăm reciproc, atunci situația se solidifică. A privi împreună spre Dumnezeu pentru creștere înseamnă a te așeza pe un pământ fertil. Și atunci de asta este mai bine să fii într-un jug cel care trage în direcția în care tu ești hotărât să tragi.
Interesant ce spui și imaginea asta a jugului, cred că pentru noi, pentru generația noastră, cel puțin pentru tinerii de astăzi, nu mai reprezintă mare lucru. Pentru părinții noștri sau pentru bunici, așa cum spuneai tu, Remus, da, este o ilustrație potrivită. Dar ea are și aplicații foarte, foarte utile și practice. Când cei doi încearcă să care împreună o povară, cum ar fi povara familiei, sunt atât de multe greutăți care apar și nu doar unul dintre ei face lucrul ăsta, ci ambii. Și această imagine a jugului nu urmărește decât să exprime faptul că amândorora le este mai ușor să tragă aceeași povară. Apoi, faptul că ambii sunt orientați în aceeași direcție, privesc în aceeași direcție, ei nu privesc povara pe care o cară ca fiind lucru care îi separă sau care îi desparte, ci lucru care îi unește, pentru că ei au același orizont și aceeași direcție în care merg. Sunt probabil multe alte aplicații ale acestei imagini, dar aș rămâne la ideea aceasta că fiind un jug potrivit, adică un jug care ajută, nu care încurcă, nu care este un impediment, ci care este un instrument util, de ajutor, benefic, o mână întinsă, atunci putem într-adevăr să înțelegem că atunci când ai... Și eu de un lucru. Când ai aceleași valori și mergi în aceeași direcție, ți este mai ușor. Da. Sunt curios de un lucru, frate Remus, dacă ne puteți răspunde. Cel puțin în emisiunea aceasta am tot vorbit, jug nepotrivit, jug nepotrivit. Dar, de exemplu, un tânăr care încă poate nu a ajuns să cunoască semnificația acestui cuvânt, ar trebui să înțeleagă. Dați-ne niște exemple de juguri nepotrivite, exemple concrete, de ce să ne ferim? De exemplu, în momentul în care un tânăr este foarte interesat de tine ca persoană și de fizicul tău și îți declară dragoste și fericire, dar foarte emoțional, doar componenta aceasta, în schimb, nu-l interesează deloc Dumnezeul tău, atunci tu trebuie să știi că vei avea o problemă în viitor. După aceea, noi trăim într-o lume care este influențată foarte mult de cultura în care trăim. O lume care își oferă gratificații, mulțumiri instant. Așa este astăzi cultura. Ea se transpune imediat și în domeniul relației. Și în momentul în care se trec niște pași naturale ai dezvoltării unei relații și să ajunge la domeniul intimității instant. Iar trebuie să știi că este o problemă acolo. De lucrurile astea trebuie să te ferești. Trăim iar într-o cultură a GPS-ului. Adică ori pe ce drum o iei, ai greșit, GPS-ul te scoate. Ei, când vezi o mentalitate de felul acesta în calea partenerului tău, sau în cadrul partenerului tău, el nu are niște principii călăuzitoare, azi o ia pe aici, mâine pe acolo, e un om fără busolă pentru că funcționează satelitul, iar ar trebui să te ferești, pentru că omul ăla se rătăcește cu tine în viață. Când e un om care nu și-a consolidat o orientare ocupațională, el nu știe dacă mâine va putea asigura o stabilitate financiară pentru el, pentru tine, pe baza unui spirit boem, delăsător. Iar trebuie să te ferești. Jugul ăsta nu e potrivit. Este clar, dacă te duci acolo, s-ar putea să intri în jug. Și nu doar ca să cari tu plugul care sapă brazdă, dar să-l mai târi și pe el, să-ți îngreuneze povara și să tragi de unul singur o povară dublă. Și totuși se fac foarte multe căsătorii mixte. De ce? Din ce cauză? Care e cauza principală pentru care unii aleg să facă aceste căsătorii? Când te referi mixte, te referi la credincioși, necredincioși. Da, da, da.
dacă pot să răspund eu acum imediat, v-aș spune că și eu sunt uimit de lejeritatea cu care se tratează subiectul acesta. Acum, ca să avem tabloul complet, ar fi bine de știut și câte divorțuri se întâmplă datorită acestor căsătorii. Deci cum se căsătoresc așa și se descăsătoresc. În căsătoriile mixte, rata divorțului este de două ori mai mare, ca să știți, decât în căsătoriile în care ambii parteneri împărtășesc aceeași credință. Dar de ce se întâmplă asta? Datorită unei mentalități foarte permisive încă din vremea adolescenței. Media, filmele pe care le vedem ne împing la îmbrățișarea unei mentalități de felul ăsta. Vreau să vă spun că există o revistă în Statele Unite, se cheamă Seventeen, se adresează adolescenților de 17 ani și a făcut un sondaj acum câțiva ani pe tema aceasta. Pe tema aceasta. Ei, 97% dintre cei intervievați erau fete de data aceasta, au considerat că religia nu trebuie să joace vreun rol în alegerea partenerului de viață. Ei, în momentul în care ei nu pun niciun preț pe religie și singurul lucru care contează este sentimentul, doar iubirea, atunci plonjează într-o relație, văd doar la început. Foarte mulți, eu fac premaritale cu tinerii care se căsătoresc și le dau teme și îi pun în dificultate pentru după nuntă, pentru luna de miere. Dar zice, dar noi deocamdată ne gândim la ceremonia nunții, la rochie și la sarmale. Și după sarmale nu mai știu ce să mai facă cu viața lor uneori. Ce învață firea? Și lucrurile acestea atunci sunt generatoare de probleme. Nu se pot gândi la un an după, atunci când se căsătoresc. De ce cele mai multe divorțuri în lume, raportat la anii de la căsătorie, se întâmplă în primul an? Pentru că s-au căsătorit învăluiți de o aură, de ideal, au niște așteptări extraordinare. Vedeți, fetele de când sunt mici, ele se joacă cu păpuși, le îmbracă în mireasă, ele se joacă de-a mireasa. De-a lungul vieții își construiesc un profil al fericirii în viața de familie și când se căsătoresc văd de multe ori că așteptările sunt atât de încălcate încât nu mai luptă pentru căsătorie. Și imediat în primul an de căsătorie se întâmplă cele mai multe divorțuri. Așa că nu intră pregătite în relația asta. O tolerează, dar după aceea nu mai tolerează nimic în ideea de a investi în a-și repara o relație fracturată. Și totuși, care ar fi cauzele cele mai întâlnite de conflict într-o familie mixtă? Ce se întâlnește cel mai des? Care sunt motivele cele mai dese care duc la un divorț într-o astfel de familie? Și care au drept cauză faptul că nu împărtășesc aceeași viziune în privința valorilor spirituale. Da, dacă pentru că de aici sunt foarte multe alte discuții și legate de educarea copiilor și legate de, ok, sâmbătă merge unul la biserică cu copiii, duminică merge altul sau cum? Care ar fi conflictele cele mai importante? Apropo de treaba asta, înainte să spui, Remus, acum două săptămâni am auzit despre un caz în care erau ceva probleme într-o familie pentru că soțul a spus așa: uite, 15 ani am mers cu tine la biserica adventistă, pentru că tu ești adventistă, da? Sau ai fost. Sau îți place să mergi acolo. Următorii 15 ani să știi că mergi la biserica penticostală, pentru că eu sunt penticostal. Apropo de ce spunea Erica. Exact astea sunt problemele care apar. Unul cu privire la religia pe care o vor urma copiii. Când ne căsătorim, noi nu proiectăm viața noastră până în vremurile acelea și nu suntem pregătiți să anticipăm atât de mult. Dar în momentul în care se naște deja primul copil, viața cuplului se schimbă.
La un moment dat se pune întrebarea, cum va fi educat religios copilul acesta? Dacă sunt doi oameni religioși, dar de religii diferite, ceea ce a spus Dorin este o realitate care se întâmplă. La început primul a fost mult mai lejer, mai liberal, zice, pe mine nu mă deranjează, te duci și sabatul. Deodată spune, nu, bun, am fost de acord cu asta, dar copilul va trebui să vină și la mine la biserică, și la tine la biserică. De multe ori se încearcă ambele soluții, dar nu se obțin rezultatele așteptate, iar de foarte multe ori copilul sfârșește prin a respinge orice fel de religie, pentru că el nu mai intră în sintonie cu diferențele acestea pe motiv de religie. După aceea, în acele apare... momente în care pleacă la altă religie, pleacă să se căsătorească cu cineva de o altă religie sau o persoană care nu crede în Dumnezeu, nu are o religie anume? Sau poate că pentru el componenta asta nu mai reprezintă niciun fel de miză, nu mai are niciun fel de miză și nu-i mai dă nicio valoare, pentru că a văzut că nu ține în propria lui familie. Și e un motiv de dispută. El vrea să fie ferit de ele. Și le abandonează pe ambele. Asta e un exemplu cu privire la copii. Al doilea conflict poate fi cu privire la frecventarea bisericii și Dorin l-a subliniat. De multe ori, unul din parteneri care n-avea interes față de religia lui, la un moment dat simte că i s-a dezvoltat și lui cromozomul religios, ori din orgoliu, ori din alte lucruri, zice, da, n-aș putea să merg și eu până la urmă la biserica mea și dacă biserica asta înseamnă și o altă zi de închinare, îl vezi de dată de duminică, el se duce, își cumpără lumânări, se duce dincolo și... devine și intolerant față de anumite, poate, excese pe care bisericești, pe care le observă în dreptul celuilalt. Spune, nu, de data asta trebuie să echilibrăm lucrurile, iar ca să se detensioneze situația, de multe ori partenerul religios renunță la mai frecventa biserica. Nu este forma cea mai bună, dar este forma care aduce liniște în cămin, pentru că nu poți trăi sub o presiune, sub o tensiune căreia nu-i faci față. Un al treilea motiv de conflict, o a treia zonă de conflict, este legată de amestecul rudelor în aspectele religioase, mai ales atunci când sunt copii. Wow! Fiecare set de rude, și mă refer la socrii acum, începe să fie creativ în a-și aduce nepoții la biserică cu cadouri religioase. Uite, dacă vii la noi la biserică, de Crăciun este program și îți dă o pungă de dulciuri. Uite, îți dă un semn de carte cu nu știu ce. Uite, s-a dat un pix. Dacă te duci la explorator, o să primești în tabără nu știu ce decorații, chestii de astea. Ei, și religia elaltă are oferta ei și din momentul ăsta copiii sunt prici la mijloc. Uneori sunt convinși într-o direcție care intră în conflict cu ceea ce le-au spus părinților. Și iată-ne deja în fața unui supraconflict dimensionat, care include și rudele. Un alt conflict poate fi legat de numărul copiilor. Sunt religii în care se consideră că femeia va fi mântuită prin nașterea de fii. Sunt religii care spun că trebuie să avem o planificare familială și n-au nimic de a face cu contraceptivele, altele nu. Sau dacă cineva este nereligios și are o altă planificare a vieții și i-a rămas soția însărcinată, n-are nicio dificultate să-i spună te duci și faci un avort. Dacă femeia are o concepție religioasă solidă, știe că lucrul ăsta nu poate să-l facă, iată-te deja în fața unor stări dramatice care pot finaliza chiar la spital sau în cabinetul psihologului. Așa că sunt multe cauze de conflict datorate căsătoriilor mixte pe care nu le anticipăm atunci când avem 18, 19, 20 de ani, ne place de cineva, ne ținem de mână și ne promite luna de pe cer. Revenind la perioada dinaintea căsătoriei,
cum pot eu ca tânăr, spre exemplu, să disting voia lui Dumnezeu de voia mea, să fac diferența între ceea ce îmi doresc eu și ceea ce își dorește Dumnezeu pentru mine. Pentru că, spre exemplu, să zicem, sunt implicată emoțional într-o relație cu cineva din altă religie și automat sunt setată să văd doar partea bună, văd doar că este bine, doar că este un om corect din toate punctele de vedere, singura diferență și singurul aspect oarecum negativ ar fi că nu are aceeași religie cu mine. Și atunci eu sunt setată să văd doar lucrurile bune, doar aspectele pozitive ale relației și cât de bine ne poate merge împreună și ce viitor frumos am putea avea. Cum fac să recunosc voia lui Dumnezeu, să recunosc dorința lui și planul lui pentru viața mea, pentru viitorul meu? Adică auzi un adult ca tine care spune nu e bine, dar tu ești atât de implicat emoțional încât nu poți să vezi granița aia, nu poți să anticipezi, așa cum spuneai, riscurile. Și atunci ce anume îți dă puterea să devii conștient că poți să faci o greșeală? Asta ar fi interesant de știut. Au tinerii vreun răspuns? Suntem curioși ce veți spune dumneavoastră. Eu cred că noi ca tineri și neavând o experiență așa de mare și în viața de religie și în relația cu Dumnezeu, totuși suntem la început de drum din aproape toate aspectele, nu putem să distingem atât de bine vocea din mintea noastră de vocea lui Dumnezeu. Și atunci cum facem să-L recunoaștem pe El? Să știm că ceea ce ne dorim noi este și ceea ce își dorește El. Cu atât mai mult, Remus, cu cât am întâlnit și eu și probabil și tu ai întâlnit cazul de felul ăsta în care tinerii spun așa: păi uită-te un pic în biserică și adevărul e că în cazurile respective poate că au chiar dreptate. Cu cine să mă leg? Pentru că nu au, ei sunt probabil doar nu sunt practicanți ai religiei, da? Doar vin la biserică și găsesc pe cineva în afara bisericii sau într-o altă confesiune care să, cum să zic, să trăiască viața de credință așa în mod autentic și să-i lipsească doar numele de adventist, de exemplu. Este asta un motiv suficient ca să pot să fac pasul? Să știți că asta e o întrebare foarte dificilă, pentru că realitățile vieții sunt așa de ciudate că uneori situații de viață îți dau peste cap toate teoriile tale când în biserică vezi tineri cărora nu le poți încredința viața ta și în afară sunt oameni care n-au avut ocazia să-L cunoască pe Dumnezeu, dar au niște principii sănătoase. De aceea eu n-am spus obligatoriu, uită-te doar în interiorul bisericii, dar jugul să fie potrivit. Și pentru asta ai nevoie să testezi jugul ăla, să-ți dai seama că nu te angajezi într-o relație oarbă, bazată doar pe sentimente, cum spunea Erica. Eu aș vrea ca să construiți un triunghi, deci așezați trei laturi și pe o latură scrieți eu, pe alta scrieți familia și prietenii și pe altă latură scrieți comunitatea spirituală. Și acesta este triunghiul care marchează teritoriul în mijlocul căruia voi să gravitați pentru a afla sfatul lui Dumnezeu. Tu ai un rol și ai rolul principal, și anume ești primul care trebuie să ceri călăuzirea lui Dumnezeu în rugăciune. Roagă-te pentru lucrul acesta și Dumnezeu nu-și bate joc de copiii lui atunci când îi cer cu credincioșie un lucru. După aceea, întreabă-ți părinții și întreabă-ți prietenii care sunt spirituali și pe a căror părere contezi. Aici mare grijă, pentru că oamenii te prețuiesc, nu vor să te lezeze și nu-ți vor spune direct, nu e de tine. Foarte puțini o vor face. Dar când mesajele care vin din partea celor apropiați sunt de genul, ești sigur că te-ai rugat destul pentru relația asta? Nu crezi că ar trebui să mai întrebi pe Dumnezeu?
Nu crezi că ar trebui să mai lași să treacă ceva timp ca să ți se confirme pe deplin relația aceasta, că ar fi după voia lui Dumnezeu? În momentul în care mesajele din jur sunt de genul acesta, înseamnă că ceilalți au văzut ceva ce tu încă nu vezi și cel puțin ar trebui să nu te grăbești. Și al treilea segment, al treia latură, este cea a liderilor spirituali ai bisericii în care ai încredere. Întreabă-i pe ei, consolidează-ți decizia bazată pe sfatul unui curs premarital, participă la seminarii de formare premaritală. Vă spun un secret. De 7 ori mai puține divorțuri sunt în biserică în rândul celor care au trecut printr-un curs premarital. Se creează mai mult decât o informație, se creează o relație cu cineva care este competent în domeniu, astfel încât atunci când este riscul unui impas în familie, să ai curajul să-l suni la 1 noaptea. Eu asta fac la premarital. Dincolo de a le spune câte ceva, creez o relație cu ei. Pentru că știu că viața de familie are anotimpurile ei, are primăveri, are veri, dar vine și gerul uneori. Și spun, atunci când e frig la voi în casă, sunați la mine că nu riscați nimic, e un sfat. Și te ajută cineva să depășești momentul. Cam aici văd eu direcțiile în care poți afla cât mai bine sfatul lui Dumnezeu. Când te înconjori de oameni spirituali și vezi că sfaturile lor converg. Eu am avut o situație când o fată se căsătorea cu un băiat care era catolic aici și părinții au venit la mine și m-au rugat să împiedic relația respectivă. Și zic că asta e singura dorința voastră? L-ați întrebat și pe Dumnezeu? Dacă Dumnezeu vrea ca băiatul ăsta să fie câștigat pentru el prin fata voastră, haideți să vedem relația, haideți să ne rugăm împreună. Nu vă spun cât de mult îmi mulțumesc oamenii ăia acum. Copiii aceia s-au căsătorit, băiatul vrea să dea la seminar. E un om extraordinar de dedicat familiei și bisericii, un spaniol catolic cu o româncă adventistă. Iată că relația asta a funcționat. Nu-i regulă că va funcționa cu oricare, dar ideea e, întreabă-l pe Dumnezeu. S-ar putea ca unii să fie stele în coroana ta cu care să împarți și viața asta și veșnicia. Da, e foarte adevărat ce spui. Dar mă gândeam înainte de Elisei, mă gândeam cât este de ușor pentru cineva să dea glas acelei voci care îi spune așteaptă, oprește-te, vezi că nu mergi bine. E vorba de cât de departe ai ajuns sau mai degrabă când îți pui această întrebare. Atunci când deja nu mai poți să faci nimic și atunci când îți dai seama că ai mers prea departe încât să accepți că trebuie să te oprești, sau înainte de a face orice fel de demers, cum spunea Erica, și o curtenie și o prietenie mai lungă mai poate să fie un jug nepotrivit în momentul în care tu nu-ți pui această întrebare. Cum să aflu voia lui Dumnezeu? Când deja tu vrei să spui, Doamne, deschid Biblia și dacă citesc o binecuvântare înseamnă că e cel ales. Ai recomanda un asemenea procedeu, Remus? Măi, eu am fost odată pus într-o situație teribil de dură. Și i-am spus cuiva că din câte observ eu și mi-au povestit și alții, nunta lor care se preconiza, e adevărat că erau oameni la a treia căsătorie ea, zic, ar trebui să te gândești serios, dar nu fă pasul. Zic, nu fă pasul. Și femeia mi-a spus, din păcate, frate pastor, cred că am mers prea departe, exact ce spuneai tu, Dorin, și cred că ar trebui să ne căsătorim. Aș vrea să știe toți tinerii care ne ascultă că ceremonia nunții
nu schimbă persoanele și împrejurările. Ceremonia anunții nu face transformări în ceea ce privește antecedentele și nu legitimează retroactiv principii morale și spirituale prejudiciate anterior. Adică nu salvează o viață de compromis. Și femeia respectivă s-a căsătorit, după 6 luni a divorțat, dar vă spun că e mai bun statutul de persoană singură decât de persoană divorțată sau divorțată și cu un copil, poate, și îți regreți după aceea greșelile. De aceea, mare atenție, vineri vom vorbi despre puritate, care se leagă de tema de astăzi, pentru că nu spălăm prin căsătorie și nu legitimăm antecedente care nu sunt după voia lui Dumnezeu. O ultimă întrebare din partea mea, apoi Elisei, am văzut că avea ceva de spus. O întrebare pentru voi, dragi tineri. Ați folosit acest procedeu și anume de a pune un semn, de a cere lui Dumnezeu un semn? Ai în minte pe cineva, ai oarecare simpatie, atracție și ai vrea să știi voia lui Dumnezeu. Ce a spus Remus este foarte ok, să asculți acea voce care îți spune atât prin familie cât și prin contextul bisericii și al familiei extinse lucrul ăsta. Dar chiar sunt curios, ați cere lui Dumnezeu un semn și dacă ar fi asta, cum ar fi, sub ce formă, ce formă ar lua semnul ăsta? O Biblie deschisă și citit un verset sau nu știu, cum a făcut Gedeon cu lâna să fie dimineață uscată, să audă? M-ar interesa părerea voastră. Cu toții ne-am dori un exemplu, să avem parte de un exemplu cum a avut și Gedeon, adică pe moment Dumnezeu sau într-o seară Dumnezeu să răspundă. Cred că în zilele noastre cel mai bun exemplu este acela de a pune genunchiul jos și a aștepta. E greu, trăim în secolul vitezei, nu avem răbdare. Suntem nehotărâți, vrem să schimbăm, vrem ceva nou. Dacă nu știm ceva sigur, câteodată lăsăm și plecăm. Dar ca să spun din propria mea experiență, pe o perioadă de aproape 2 ani și jumătate m-am rugat și am spus: Doamne, arată-mi dacă este bine sau dacă nu. Și în fiecare zi sau după fiecare interacțiune cu persoanele din jurul meu, la sfârșit, seara mă gândeam: oare cum este? Am câștigat ceva? Am rămas cu ceva după această întâlnire, mă simt eu mai sus, sunt mai cu mai multă experiență acum, m-a legat de Dumnezeu această experiență sau am fost tras în jos. Și încă aștept răspunsurile lui Dumnezeu, tot văd în fiecare zi, eu spun că merge spre o îmbunătățire, dar mă rog în continuare și aștept să văd ce alegere va trebui să fac în viitor. Ok, să ne ții la curent cu rezultatul. Fetele, ce spun? A folosit semne eu de felul ăsta? Și Satan aude când tu te rogi. Și poate să facă în așa fel încât ceea ce îi spui lui Dumnezeu, ce îți spui tu în minte ca semn, să se împlinească. Și atunci, cum mai diferențiezi vocile? Deci n-ai recomanda un asemenea procedeu? Nu cred că avem garanția că Satana nu se bagă. Mm-hmm. Cred că ține foarte mult și de relația pe care o ai cu Dumnezeu și cât de strânsă este relația. Pentru că nu putem spune că atunci când avem o problemă nu mergem și ne rugăm la Dumnezeu să ne ajute și să ne aline. Pentru că mai mereu ne alină și ne ajută. Mereu vine ajutor din partea lui, deci dacă vrei ca Satana să nu intervină, cred că trebuie să ai o relație foarte strânsă cu Dumnezeu. Și multă răbdare.
Și aș adăuga un lucru care s-a întâmplat chiar aseară și ieri, să ai o credință de copil, o credință de copil, copilărească. Ieri am ieșit puțin la plimbare cu familia și ne-a prins ploaia când ne întorceam. Ne-am adăpostit, ce ne-am adăpostit acolo sub un copac și la un moment dat Miruna spune, hai să ne rugăm. Și zicem, ok, roagă-te tu. Și ea s-a rugat ca Dumnezeu să oprească ploaia și după câteva minute ploaia s-a oprit și am putut să plecăm. Aseară eram undeva pe la Vama, spre Coșna, mergeam și aveam în mașină cu mine. Și a oprit poliția, ne-a oprit poliția să ne întrebe de acte și acea declarație care trebuie completată. Tiberiu, care era lângă mine, spune să vezi că o să-ți dea amendă pentru că n-ai declarații. Polițistul a venit cu actele, ne-a urat drum bun. Și din spate aud pe Miruna din nou. Tati, să știi că m-am rugat, să nu-ți dea amendă. Cred că exact în felul ăsta, simplu și inocent și determinat, ar trebui să ne rugăm, să spunem, Doamne, e tot ce am, tu ești cel care poate să-mi dea răspunsul, nu în altă parte îl pot găsi. Așa că te rog, inspiră-mă, oferă-mi, dacă e să mi oferi un semn, dă-mi-l tu, nu ți-l cer eu. Aștept, fă-mă atent cumva să văd în ce se întâmplă în jurul meu, să găsesc, să descifrez acest semn și această voce. Nu vreau să pun eu condiții lui Dumnezeu, dar vreau să fiu atent la ceea ce tu îmi transmiți ca să înțeleg răspunsul. Cum încheiem această discuție? Cu ce concluzii putem să punem punct? Elisei, dacă este acum timpul în care să spui ceea ce aveai de gând Nu aveam o concluzie, aveam o întrebare, dacă se mai Așa. poate și dacă mai E revin. ultima întrebare. Desigur. Am vorbit de foarte multe lucruri negative în seara asta, da? De ce să ne ferim? De ce să fugim? Care sunt niște semne clare? Să spunem că unii dintre noi sunt în anumite relații, da? Care sunt niște semne pe care să le vedem noi ca fiind de la Dumnezeu? Care sunt factorii de previzibilitate a calității relației pe care o avem în acest moment? De unde știm că este o alegere bună în momentul de față? Femus, te rog să găsești acele cuvinte care să fie și concluzia discuției noastre. Da, vedeți, Dumnezeu nu ne trimite într-o junglă relațională aici, atât de necunoscută, și ne ajută ca să înțelegem dacă o relație merită continuată sau nu, dar trebuie să fim atenți la factorii respectivi. De exemplu, Ellen White ne spune că sunt factorii de background, contextual, unii legați de vârstă. Și ea spune, dacă partenerul cu care tu vrei să te căsătorești are o diferență de 8 ani de vârstă, deja e prea mult. Pe mine mă ajută spiritul profetic să știu ceva. Nu o să meargă o relație cu o diferență așa de mare de vârstă. Sau vârsta la debutul căsătoriei. Dacă nu mai putem și credem că a noastră este lumea la 16 ani și trebuie să semneze părintele dispensă de vârstă, trebuie să știi că după aceea, când ajunge la un alt nivel al gândirii, oamenii își mai schimbă orientarea și s-ar putea ca acea căsătorie făcută prea devreme să sfârșească în divorț. După aceea, un alt factor la care eu trebuie să fiu atent pentru că el prevestește ceva, e legat de comportamentul și trăsăturile de caracter ale celuilalt. Nu trebuie să-mi spună Dumnezeu seara pe bilețel anumite lucruri, dar dacă eu văd că există tare emoționale, nevrotice la celălalt sau flirtează cu ușurință cu sexul opus, sau are atitudini fataliste, dacă e ceva nu-i merge, gata, s-a năruit lumea. Ei, trebuie să știi că ele cu astea va intra în familie, dacă se repetă în mod constant. Tu ești deja în alertă și ar trebui să nu te grăbești pentru a finaliza relația aceea prin pactul unei căsătorii. După aceea, uită-te la interrelația lui cu tine, cum comunică,
cum rezolvă conflictele, pentru că în căsătorie o să apară și conflicte. Dacă întotdeauna el este cel nevinovat, iar tu trebuie să gravitezi tot în jurul lui, că parcă ar fi soarele universului tău, atunci va trebui să știi că în familie nu va fi altceva. Iar dacă ți-e greu ca să gestionezi toate aceste lucruri, uită-te la factorii relaționali cu familia lui de origine. Privește care este calitatea relației lui, dacă tu ești fată, cu mama lui. Și trebuie să știi că în viitor cam asta va fi și relația cu tine. Dacă vorbește cu dispreț față de părinți, dacă are o soră pe care nu o bag în seamă, ei, trebuie să știi că omul ăsta va avea dificultăți în relație mai târziu, iar acum și-a lipit o mască cu care vine înaintea ta. Trebuie să vezi de asemenea care este calitatea suportului pe care îl oferă familia lui și proiectelor lui de viață. Dacă el nu contează pentru familia lui, înseamnă că are niște deficiențe. Pe jumătate noi ne căsătorim și cu rudele partenerului nostru. Nu uita că nu e suficient să zici, uite, nu-i suport părinții, că nici el nu și-i suportă și nu mergem la ei în vizită. Peste 5 ani, acei părinți pe care tu nu-i suporți vor fi bunicii copiilor tăi, care vor ști să-i atragă cu un cadou și cu o bomboană și copiii te vor obliga să te duci la ei. În condițiile astea, uită-te dinainte cine-ți vor fi bunici pentru copiii tăi. Cine a educat pe partenerul tău? Rabinii, și închei cu gândul ăsta, învățau pe un tânăr. Zice, atunci când te căsătorești, asigură-te că nevasta ta e o femeie frumoasă. De ce? Să nu fii ispitit vreodată să te uiți la altă femeie și tu trebuie să știi să-ți faci partenerul tău cel mai frumos, Miss Univers. Și al doilea lucru, zice, vezi să fie fata unui om înțelept. De ce? Pentru că este foarte important cine a educat persoana aceea, de unde s-a adăpat, de unde și-a construit valorile și caracterul. Și atunci, aceștia sunt factorii care te ajută să anticipezi un pic, nu garantat 100%, nimic nu e garantat 100% în alegerea partenerului, dar pot deveni factori care diminuează gradul de risc atunci când te căsătorești. Aș avea și eu o concluzie din experiența personală și poate chiar ca un sfat pentru tinerii care ne urmăresc. Atunci când simți că Dumnezeu îți vorbește și când simți că ești într-o relație nepotrivită și când ai tot mai multe semne că nu este un viitor bun acolo, oricât de greu pare, încearcă să renunți. Pentru că altfel vei avea de suferit și, cum am spus și mai la început, pot exista reproșuri din partea celui care vine pentru tine la religie, la religia pe care o ai tu, pot exista diferențe de mentalitate, pot exista conflicte, cum s-au amintit și conflicte pentru viitori copii, pentru viață, pentru viața de familie. Și este foarte dificil să supraviețuiască o astfel de relație. Așa că oricât de greu este, se merită să renunți. Apreciez efortul pe care l-ați făcut să fiți cu noi. Mulțumesc celor care ne-au urmărit. Remus, ne-ai îndatorat cu prezența ta și îți mulțumim pentru sfaturile pe care le-ai oferit. Trebuie spus că de acum înainte ne vom vedea vineri, de la ora 20, în fiecare vineri seară, de la ora 20, aici la Dacă, unde discutăm despre dileme actuale, iar litera C vine de la ceva ce ne veți spune voi în comentarii în această săptămână. Pentru cel care va ghici de la ce vine această literă, avem pregătit o boxă Bluetooth pe care o punem deoparte pentru voi, așa că ajutați-ne să găsim un câștigător pentru această boxă. Dileme actuale, iar continuarea o faceți voi. Până data viitoare, vreau să vă mulțumesc pentru atenție și nu uitați, vorbim cu Remus și cu prietenii noștri despre puritate. Vineri, de la ora 20, aici, la Dacă. Tuturor, o seară plăcută. La revedere!